Lumea întreagă a marcat ieri, 26 iunie, Ziua Internațională împotriva abuzului și traficului ilicit de droguri, iar tema din acest an reprezintă un apel pentru investiția în prevenție. Ministerul Familiei, Tineretului și Egalității de Șanse se implică în mod constant în acțiuni și proiecte pentru creșterea gradului de conștientizare privind riscurile consumului de droguri și importanța sănătății mentale și a extins campaniile de prevenție a consumului de droguri și în cadrul taberelor pe care le organizează în această vară pe perioada celor 3 luni de vacanță. Încă de la preluarea mandatului de ministru al Familiei, Tineretului și Egalității de Șanse, am demarat mai multe programe și proiecte pentru prevenirea consumului de droguri în rândul tinerilor. Statisticile sunt îngrijorătoare. În România, vârsta medie de la care începe consumul de droguri a scăzut la 13 ani. Acesta este semnalul de alarmă în urma căruia am demarat Caravana Fără Bariere, o campanie de prevenție care în luna aprilie a ajuns în 20 de orașe ale țării, numărând aproximativ 20.000 de participanți și peste 2 milioane de accesări în mediul online. Proiectul, finanțat prin fondurile Erasmus, a abordat multiple aspecte ale prevenirii consumului de droguri și a violenței, precum și a promovării sănătății mentale, cu un accent puternic pe participarea activă, schimbul de experiență și dezvoltarea de abilități practice, a declarat Natalia Intotero, ministrul Familiei, Tineretului și Egalității de Șanse. Ministrul a mai menționat că utilizarea resurselor disponibile pe platforme dedicate precum www.fărăbariere.ro poate facilita accesul la servicii specializate, atât pentru tineri cât și pentru familii, care în egală măsură joacă un rol esențial în prevenirea consumului de droguri și în sprijinirea membrilor afectați de această problemă.